Vă mulțumesc că ați răspuns invitației noastre de a participa la această conferință de presă. Ne-am întâlnit astăzi pentru a vă prezenta protocolul încheiat între Partidul Național Liberal, filiala Constanța, și Uniunea Democrată a Tătarilor Turco-Musulmani din România, având ca scop cooperarea electorală la alegeri din septembrie anul acesta. Acest protocol e un semn de prietenie între filiala Constanța a Partidului Național Liberal și minoritățile din județul Constanța. Am convenit cu domnul președinte aici de față să extindem acest protocol la nivelul întregului județ. Dincolo de această componentă electorală a protocolului, acest proiect pe care îl inițiem astăzi are în vedere ca după câștigarea alegerilor locale să consolidăm un brand local, respectiv să înființăm Forul Minorităților din Dobrogea sub egida Consiliului Județean. Acest protocol este un început unui proiect pe termen lung, în care sperăm să reușim să consolidăm modul în care conservăm tot ceea ce reprezintă specificul nostru cultural. Invităm și reprezentanții altor minorități să participe la proiectul nostru. Eu mă opresc aici deocamdată și permiteți-mi să dau cuvântul domnului Gelil Eserghev, președintele UDTTMR. Vă mulțumesc, bună ziua! În primul rând aș dori să mulțumesc reprezentanților mass media prezenți care în acești 4 ani în care am avut o perioadă grea în istoria Uniunii ne-au ajutat și au reflectat, au scris despre toate activitățile noastre. Noi reușim să ne păstrăm continuitatea și aceleași tradiții și obiceiuri. De ce cu PNL-ul? Că presupun că asta este întrebarea care stă pe buzele tuturor. Pentru că este singurul partid care a venit la noi cu o ofertă reală și care ne-a tratat, cum vrem să fim și noi tratați de către toți, cum și la fel și noi tratăm pe restul, cu respect. În perioada grea care am avut-o, acum 2 ani de zile, la Consiliul Județean, Partidul Național Liberal, prin consilierii lui de atunci, care mai sunt și acum de fapt, au inițiat un proiect de hotărâre prin care doreau să ne ajute financiar, ținând cont de situația Uniunii noastre. Nu a trecut, nu vreau să intru în polemici politicianiste, din ce cauză sau de ce nu s-a vrut. În același timp, noi care suntem, vă zic, singurii care avem recunoaștere oficială din partea statului român, până una alta, chiar dacă mai sunt mici facțiuni care se pretind sau reprezentanți anumitor curente de opinie, este un lucru normal, suntem totuși tătari toți, nu suntem toți nici liberali, nici socialdemocrați și nici useriști. Deci, suntem o comunitate distinctă și pot să afirm cea mai veche comunitate din Dobrogea. Și noi am simțit că doar cei de la PNL ne-au tratat cu respectul cuvenit în această ultimă perioadă. Peste toate acestea au venit și legăturile dintre Uniune și membrii marcanți ai Partidului Național Liberal. Suntem de acord întru totul cu proiectul lor pentru județul Constanța. Este pentru prima oară când se vine cu un program concret, cu idei concrete pentru minorități. Până acum, fiecare apărea și povestea cât de frumoasă este diversitatea noastră etnică din Dobrogea, vai ce bine ne înțelegem toți, totul fiind folosit de către unii doar la stadiul de ipostaza de lozinci. Adică, efectiv, când ne durea și pe noi, n-a venit nimeni să ne întrebe sau să ne ajute concret. Atunci, dintre cei care se erigează în mari promotori ai multiculturalismului Dobrogea, acestea există. Este real, înțelegerea dintre etnii Dobrogea este reală, dar trebuie și ajutată și cultivată. O mică urare de Bairam nu ține întotdeauna cont de o colaborare extraordinară. De exemplu, mâine este Kurban Bairam. Presupun că știați. Cine nu știe înseamnă că nu e din Dobrogea. Astăzi este ajunul, cum ar veni, la sărbătorii la noi. Și
și este o sărbătoare foarte importantă pentru noi, este aceea sacrificiului. Noi, bineînțeles, ca și în fiecare an, primim foarte multe felicitări de la foarte mulți oameni, dar o mână de ajutor am primit doar de la oameni de la această masă, din reprezentanților. Ceea ce asta a contat cel mai mult pentru noi de a ne implica în acest proiect. Bineînțeles că ne-am consultat toți colaboratorii, ne-am consultat comunitățile. Oricum, vă spun la modul cel mai serios, trendul era spre PNL. Sunt, dacă am înțeles bine, 9 primari PNL, 9 localități pe prima listă la Consiliul Județean. Înțeleg strategia, mi se pare ok. În toate cele 9 localități, organizațiile noastre sunt destul de bine reprezentate, au un procentaj de peste 7-8% în unele și au fost toate de acord să mergem cu PNL-ul. Singura localitate importantă în care am o comunitate mare și încă nu, cum ar veni, nu eram băgați, era Constanța. Dar și la Constanța, organizația noastră se va implica total pentru alegerea candidatului PNL. Din mai multe motive. Să vă dau doar două. Primul este pentru că avem un protocol semnat pe plan județean și noi le respectăm. Tătarii adevărați sunt oameni de cuvânt. Avem, poate, anumite persoane între noi care sunt nemulțumite, dar nu este nicio problemă. Acestea sunt chestiile noastre interne. Când este momentul efectiv de vot, veți vedea că rezultatele atunci. Și asta o tot repet de ani și ani de zile, că în realitate noi suntem foarte uniți în momentul votului. Revăd pe mulți cu drag, pentru că de vreo 3 ani și ceva n-am mai fost în atenția dumneavoastră. Vă revăd și îmi pare bine pentru că pot să-mi exprim gândurile, pot să transmit mesajul meu, pot să spun proiectele Partidului Național Liberal. Sunt aici alături de colegul și prietenul meu, Virgil Chițac, un om de mare valoare. Vă spun că sunt cu el pentru că ne-am angajat la un proiect foarte important. Proiectul meu, împreună cu colegul meu, viitorul primar al Constanței, Virgil Chițac, adună la aceeași masă și promovează identitatea, tradițiile și limba tuturor celor 19 minorități din acest județ. Nu a fost un proiect neapărat politic, a fost un proiect în care fiecare minoritate să-și găsească identitatea, să promovăm tradițiile și limba și să conservăm ceea ce este mai valoros în acest județ, diversitatea multiculturală. Sigur că relațiile de încredere existente între noi, conducerea PNL și conducerea Uniunii, respectiv prietenul meu Gelil, au contat foarte mult. Voi spune doar atât, că cum a spus și domnul președinte Huțucă, crearea acestui forum se va găsi ca o entitate distinctă în cadrul Consiliului Județean, în organigrama Consiliului Județean. Fiecare minoritate va avea un reprezentant în acest forum. Vom găsi sub ce denumire în nomenclatorul Consiliului Județean. Dar, repet, va răspunde tuturor cerințelor comunităților, de la promovarea identității, de la promovarea persoanelor valori cu multe valențe și artistice și profesionale, de la incluziune, pentru că avem o minoritate astăzi, minoritatea romă, care este foarte, foarte, foarte divizată și cu cele mai mari probleme. S-a văzut și la Cuza-Vodă ce mari probleme au. Acești oameni trebuie incluși în rândul cetății, trebuie ajutați, trebuie susținuți. Cred că este momentul, după 30 de ani de stat european, să arătăm că ne pasă de fiecare cetățean acestui județ și acestei țări, indiferent de etnie, indiferent de calificarea lui, indiferent de opțiunile lui politice. Rețineți, nu e făcut un forum politic. Invit și pe celelalte minorități să gândească foarte bine, pentru că este foarte, foarte important să fie reprezentați, pentru că trebuie problemele lor să fie cunoscute și rezolvate de Consiliul Județean și nu în ultimul rând, sigur, sprijinul lor astăzi va conta foarte mult în promovarea acestui proiect. Pentru că este un proiect care se va materializa după 27 de septembrie, dacă Bunul Dumnezeu va hotărâ că România să rămână într-un stadiu de a putea ține aceste alegeri. Vedeți că se iau toate măsurile astăzi, deși
Noi, PNL-ul, cădem în sondaje, dar luăm măsurile pentru populație. Ca atare am vrut să punctez acest lucru, crearea acestui forum, care nu este doar pentru comunitatea democrată turco-tătară, este pentru toate minoritățile din acest județ. Nu este pentru a câștiga voturi, ci este pentru a păstra și pentru a aduce tuturor cetățenilor acestui județ ceea ce își doresc de foarte mult timp. Recunoașterea, păstrarea identității, promovarea, rezolvarea intereselor lor comunitare și locale. Nu rămâne decât să dezvoltăm acest proiect, eu împreună cu domnul senator Virgil Chițac, care va fi și primarul Constanței, pentru că e foarte important. Constanța, după cum bine știți, în Constanța trăiesc foarte multe minorități, dar la egalitate sunt și turcii, sau poate mai puțin decât tătarii. Și domnul Chițac, pe lângă celelalte proiecte pe care vi le-a prezentat, va avea împreună cu mine un sprijin total pentru comunitățile din această localitate și din acest județ. Vă mulțumesc frumos! Vreau în ultimul rând să urez și o sărbători fericite tuturor musulmanilor din județul nostru și din România. Le urez multă sănătate și armonia și frățietatea să dăinuiască în sufletele lor și în familiile lor și să-i unească ce este mai bun și să elimine ce îi desparte. Mulțumesc frumos! Da, dau cuvântul domnului candidat la primăria municipiului Constanța, domnul Virgil Chițac. Bună ziua tuturor! Foarte pe scurt câteva idei, o să încerc să nu repet în fond ceea ce este important din proiectul ăsta s-a spus. În Dobrogea, în general, dar în special în Constanța, spune eu, există o populație de sinteză care, din punct de vedere cultural și istoric, este mult mai interesantă decât își pot imagina mulți ani. În fond, la 1878, în Dobrogea, istoricii spun că erau mai puțin de 10% români. Iată că am ajuns astăzi, printr-o evoluție istorică, la un mix cultural în care noi, majoritarii români, trăim împreună cu 19 naționalități din 21 câte sunt în România. Dobrogea, în general, și Constanța, repet, în particular, a fost un model de confesiune interetnică și interculturală, iar lucrul ăsta ar fi trebuit să fie un atu și baza prosperității noastre. În realitate, lucrurile nu s-au întâmplat așa, cel puțin în ultimii 20 de ani. Și știm cu toții că vocea domniilor lor nu a fost auzită de către administrația constanțeană sau chiar dacă a fost auzită, nu a contat. Ori din această perspectivă, proiectul pe care l-a semnat Partidul Național Liberal cu UDTMR-ul, eu nu l-aș considera sau nu l-aș aduce în discuție, nu aș reliefa caracterul politic al lui, din contră, aș spune că este startul unui proiect masiv din punct de vedere cultural și al unui proiect administrativ. Noi ne propunem ca vocea minorităților să fie cunoscută și recunoscută în luarea deciziilor administrative. În fapt, în Constanța puternică pe care eu o promovez, toți trebuie ascultați în luarea deciziilor ce privesc comunitatea. Vă mulțumesc. În general, avantaje. Vom avea și noi, ceea ce este absolut normal, la o colaborare, un consilier județean și vreau să vă zic că este primul după 20 de ani. Nu știu dacă vă dați seama ce înseamnă ce vă zic eu acum. Și noi n-am sărit cu gura că suntem discriminați sau altceva. Dar 20 de ani în județul Constanța nu a fost niciun consilier de origine tătară. Da, uite. Nu a fost niciun consilier de origine tătară la județ. Păi la județ, eu știu ce vorbesc. Nu mă interesează protocolul care a fost creat între Uniunea Democrată Turcă și PSD, care le-a permis un mandat între 2012-2016. În rest, de 20 de ani nu a fost niciun consilier județean tătar în Constanța. Păi asta spune mult. Știți că am avut membri din comunitate care, când au realizat lucrul ăsta, au fost foarte indignați. Noi chiar așa nu contăm cu nimic. Chiar așa, adică nu s-a găsit un tătar să-l arunci pe aia 10-15 în liste care au până atunci.
Acum s-a găsit, uitați, o poziție eligibilă și va fi secretarul general al comunității noastre, un băiat tânăr. Cine? Cine se numește? Jafar din Cer. El e la Consiliul Județean. Pentru că tot vorbeam în continuare și la Consiliul Municipal Constanța va fi Casim Ceali Ateș. La fel un băiat tânăr, după cum vedeți, aducem candidați fără nicio problemă, vrem să onorăm această alianță și vrem să onorăm totodată încrederea semenilor noștri și ai celor din județ. Adică oameni tineri, oameni realizați, oameni bine integrați în comunitatea noastră, dar în același timp care pricep ceea ce se întâmplă în societate. Și sunt ferm convins că foarte mulți, după ce vor ieși după ce vor termina alegerile locale, al căror deznodământ, eu sunt convins că va fi pozitiv pentru noi și de fapt pentru toți județul Constanța, sunt ferm convins că la proiectele principale promovate pentru prima oară, în mod concret, în mod direct pentru minorități, vor vota și cei care vor fi în opoziție atunci, pentru că își vor da seama că au greșit. Când au avut ei pâinea și cuțitul în mână, nu e interesant. Iar eu vorbesc, îmi arog dreptul de a vorbi, îmi arog sună puțin urât, dar și în numele altor minorități. Am vorbit deja cu multe alte minorități și toate doresc o nouă exprimare la acest nivel al județului Constanța. Știu că unii o să ziceți că țara arde și baba se fiaptănă, că n-ar fi problema cea mai importantă acum minoritățile, dar eu vă zic că este, pentru că și noi trăim aici, și noi muncim împreună, și noi plătim dări la stat, și noi ne supunem legilor țării, suferim la fel și ar trebui să fim sprijiniți nu pentru postul sau pentru altceva, ci în special pentru prezervarea tradițiilor, obiceiurilor și în cazul nostru al tătarilor, care nu avem o țară în spate, a limbii noastre. Știți că cea mai curată limbă tătărească, zic tot, se vorbește aici în Dobrogea și se vorbește din ce în ce în scădere. Faptul că Uniunea a avut fonduri 4 ani și că nu au avut sprijin necesar de la Consiliul Județean, care era cel mai interesat la acest lucru. Consiliul Județean Constanța este Consiliul Județean din țară care are cea mai bogată moștenire, să zic. Sunt cele mai multe minorități aici. Este o înțelegere extraordinară. Este ceva vechi. Din toți cei de la cele 9 localități. Veți susține primarii în funcție. Bineînțeles, vrem susține primarii în funcție și mai mult decât atât, deși sunt localități în care noi am luat consilieri acum 4 ani singuri pe UDTTMR, de data asta vom merge pe listele PNL. Tocmai că vrem să creăm, să consolidăm majoritățile necesare acolo, pentru că sunt primari la cele care v-ați referit, care până acum și-au probat, să zic așa, înțelegerea și bunăvoința și sprijinul față de comunitatea noastră în localitățile respective. În acele localități, de exemplu, dacă mergeam la Valul și le ziceam că trebuie să votăm orice în afară de PNL, pierdeam clar. Nu cred că m-ar fi urmat mai mult de un sfert din comunitate. Ca și consecință, veți avea cereri speciale pentru acei primari în mandatul următor? Nu avem nicio cerere specială. Vrem, da, e o cerere specială. Să-și continue stilul de conducere de până acum. Și la Medidia se dezmăsuri? Da, deci să-și continue stilul de conducere. Până acum au mers foarte bine pentru minorități, pentru noi, în special și asta. Deci nu vreau să schimbe nimic. Și doleanța sau doleanța noastră legată de municipiul Constanța, ce i-aș cere sau ce i-aș cere de un Chițac să facă odată ce ar ajunge primar? Pentru comunitate, mă refer. Păi, v-am dat un exemplu. 14 ani un cimitir care nu s-a rezolvat. Știți care este problema cu cimitirul? Haideți să vă povestesc. În principiu ar trebui să știți. Dar dacă nu știți, este un specific la noi la înmormântări. Știți acest lucru? La noi nu se plătește locul de veci. La noi nu poate să existe o firmă de pompe funebre care este foarte rentabilă. Dacă ai pompe funebre la creștini, duduie. La noi nu merge. Majoritatea înmormântări sunt atât de ieftine și făcute cu comunitatea. Am avut și, din nefericire, experiențe negative în ultima perioadă. În Constanța, de exemplu, Moscheea Carol este pe punct de... Știți că are bulină roșie, tot trebuie băgați niște bani și făcut. E clar că noi nu avem capacitatea și dacă ne dă statul înapoi banii aceia, nu ajung ca să faci o reparație a unei moschei, care a fost un cadou oferit de regalitatea română comunității noastre. Care a suferit pentru că au construit un liberal în... Nu, aia e funchiar. Aia e funchiar. Da. Acceptăm scuze. Aia e funchiar, dincolo ce la Carol nu e, de la teren, de la toate astea. Deci și vechimea a
Deci avem proiecte reale și plus să nu credeți că acei consilieri ai noștri care vor veni, vor fi deconectați de la probleme principale ale localității, de unde provin. Mai ales că ei provin din comunitățile de acele locuri și știu foarte clar ce se dorește. Nu cred că este așa un mare cap de ață și este așa de mare trădare faptul că tătarii vor avea și ei pentru prima dată. Apropo, și cine a fost ultimul Consiliu Județean de tătari din Consiliul Județean? Eu, în 2000. Asta este. Astea au fost vremurile. 20 de ani e prea mult. E prea mult. Nu a ajuns domnul Tatu, care este nașul de economia al fiicei lui Gabriel Comănescu? Dreptul de a reprezenta Uniunea nu este problema mea și nu am vrut eu să mă amestec. Și nici măcar nu am încurajat